vrem apă. Uite, are mama. Are apă, mama. Nu, acum nu-și mai trage de guriță. Uite, de mama. Că ești ca un purcel, băi. Tot e iudea. Că băut apă din pahar. Băi, tu bei apă din pahar? Ha? Tu bei apă din pahar? Ce are mama? Ce, bă? Stai în olita aia ta cu căceasă mică. Hai să-ți dai mami apă. Vrei apă? Tot timpul. Îți place apa, bă? E apă filtrată, bă. Mai înainte nu s-a oprit din băut de apă. Acum nu mai vrea. Ia. Pune mâinile amândouă pe pahar. Trageți-o la gură, așa. Cu limbuța aia jos. Ce avem aici? Apă? Bună apa. E bună apa. Deci s-a fișat după aia, e tătă. Bine, hai, ok. Cald afară. Păi, numai câinii beau așa apă, băi. Numai câinii beau cu limba, băi. Se vede? Cum ia vede? Ține paharul. Ține paharul și bea. Să nu te lovești. Lasă, nu-i mai da. Bună apa. Purcelul lui tata. Purcelul lui tata, nixi grați. Îi mâncă urechile. Ia. Sus mâinile, sus! Sus! Amândouă. E râde că... Băi, ce-i cu burta aia, băi? Stai cu stare pe picioare. Bă. Ce face că ăla? Vrei tricou, poftim. Hai să-l mâncești pe ăla, că e ud. Apoi e cauciucat, ce te bagă cauciucul în gură? Vezi că ai mâna. Tot eu de aici, mă. Spune la tata ceva. Spune ceva la tăticul tău. Bi! Bubu! Bubule! Bubule, bubucule, ce faci, bă, grasule, bă? Bă, că ce prânge urechea. Bă, că ce prânge urechea, bă. Fiți mai piceriște astea, ni. Astea, ni grase, ca pancovele. Ada iepărele. Ce se arăt? E iepărele, vezi cum face că el. Bubu. Bă, bubu. Hanta tare la mea acasă. Bubule. Trece mami iepurașul. Vine urechilă! Ia uite! Ce urechi mâncate are! Uite, vine urechilă! Lasă tricou în pace. Ia-l pe urechilă. Mușcă-l pe urechilă. No, rupe-i fâșul. Rupe-i.
place, trebuie să mai comandăm vreo clipa, nu știe. Da. Piciorul. Gugule, gugule, gugule. Vrei să vezi piciorul ăsta? Vrei să vezi piciorul? Ta-dam! Ta-dam! Unde e purila?